Bună seara, sunt Oana Corduneanu și vă aduc știrile Actualitatea TV. Utilitatea camerelor ascunse prin care să se supravegheze videomodul în care se depun deșeurile la platformele de colectare a fost dovedită de o cameră test. Concluzia a fost trasă de șefii administrației locale, iar administratorul public Claudiu Odoașcă a explicat că au fost identificate nereguli atât la societatea care salubrizează municipiul Pașcani, Girexim SRR, dar și la unii cetățeni care nu depun în mod corect deșeurile din gospodăriile lor. În urma acestor constatări, municipalitatea a achiziționat 10 camere spion care vor monitoriza 10 platforme de colectare a deșeurilor. Ultima săptămână, să știți că am avut ultimele săptămâni, am avut montat o cameră de luat vedere autonomă la un punct de colectare a gunoiului. Nu am făcut public pentru că am vrut să vedem că era o cameră test. Da, se pare că, sau suntem convinși că și-a făcut utilitatea, și-a dovedit utilitatea, am monitorizat atât activitatea societății de salubritate, care face acest serviciu în Pașcani și am descoperit deficiențe și la ei pe care le-am corectat, iar când e vorba de imagini video, nu mai avut ce spune, dar în același timp și cetățenii care sunt certați cu ordinea. Bunul simț. Ordinea cu bunul simț. Și astăzi a fost semnat contractul pentru încă 10 camere autonome care vor fi montate în perioada următoare când vor fi livrate la punctele de colectare. Cele deocamdată am identificat 10 puncte de colectare sensibile unde ne lovim de abandonarea deșeurilor din construcții sau deșeuri vegetale, deșeuri puse neconform. Da, o să vedem ce se va întâmpla, dar vă spunem că suntem motivați să facem ordine pe acest segment și anume grijă față de mediu, grijă față de aer, colectare selectivă la Pașcani. Și imaginea orașului. Și imaginea orașului. Deci, să știți că au crescut cantitatea de deșeuri colectate selectiv, nu mult, o jumătate de procent în ultima perioadă. Bucurătoria este că a scăzut și cantitatea de deșeuri colectată. În prima fază, în funcție de gravitatea baterii surprinse pe camerele spion, se vor da avertismente de către poliția locală, iar în cazuri mai grave se vor aplica direct sancțiuni. Primăria Lespes devine un centru important de intervenții în situații de urgență pe linia stingerii incendiilor și limitării dezastrelor. Astăzi a fost realizată recepția finală a remizei de pompieri, proiect finanțat din bani europeni, dar și de la bugetul local. Evenimentul organizat astăzi s-a bucurat de prezența preoților, reprezentanților comunității, în frunte cu primarul Ioan Lazar, deputatul PNL Sorin Năcuță, reprezentanții ISU Iași ai serviciului voluntar de la nivelul primăriei și cei instituțiilor statului abilitate să verifice și să recepționeze lucrările. Totul a început cu o slujbă de sfințire oficiată de preoții din localitate. Iartă predilegile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Binecuvintează și se sfințește această remiză cu harul prea Sfântului Duh, prin ungere cu îndelemn sfinții și prin stropirea cu aceasta păsfințită în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Prin ungere cu îndelemn sfinții, prin stropirea cu aceasta păsfințită, în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, amin. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se binecuvintează și sfințește această remiză cu harul prea Sfântului Duh. Prin ungere cu îndelemn sfinții, și prin stropirea cu aceasta păsfințită, în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin. Și al Sfântului Duh, amin, acum și pururea și în vecii vecilor. A urmat apoi intervențiile oficialităților. Primarul Ioan Lazar a vorbit despre importanța acestui serviciu și eforturile depuse pentru înființarea lui. Prea multe cuvinte noastre, vă mulțumesc Dumnezeu că ne-a ajutat să ducem la sfârșit această lucrare.
Mulțumesc celor care s-au implicat direct sau indirect în construirea acestei remize și vă mulțumesc fiindcă astăzi sunteți prezenți alături de noi și încercăm prin ceea ce facem, prin toate proiectele pe care le avem, să schimbăm fața comunei și să fim în folosul cetățenilor. Să dea Dumnezeu să nu avem evenimente pe partea de pompieri, să nu avem incendii, fiindcă rolul nostru este principal de a preveni. Când apare câte o belea, trebuie să intervenim. Dar am trecut prin evenimente nefericite, am avut inundații încă 2 ani consecutivi cu reconstrucții de case, s-au dus vremurile acelea. Să sperăm că nu o să avem probleme și băieții o să-și facă treaba, datoria pentru rolul pe care l-au. Vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de noi și să doresc multă sănătate și fericire. Activitatea acestui serviciu, cât și performanța reușită de pompierii voluntari din Lespes de a se clasa de 5 ori pe primul loc la nivel național la competiția destinată, a fost apreciată și de deputatul Sorin Năcuță. Domnule primar, necuceniți părinți, bună ziua și mă bucur că am participat la inaugurarea unei investiții, alte investiții în comuna de Lespes. Apreciez grija și atenția Mariei și a domnului primar pentru siguranța cetățenilor. Astfel de investiții sunt foarte utile, dar din păcate nu sunt implementate în foarte multe comunități. Înțeleg că aveți și o echipă de pompieri amatori foarte bine pregătită cu rezultate voluntare. Așa înțeleg că e a 5-a oară când sunt campioni național la astfel de competiții. Asta înseamnă că cetățenii din comuna Lespes sunt mult mai în siguranță în fața incendiilor și a calamităților. Citeam în presă săptămâna trecută în niște remarci răutăcioase, să spunem, la adresa unui politician care la o inaugurare de investiție a spus, citez, participăm astăzi la inaugurarea unei fecte mortoare de care vom beneficia cu toții. S-a făcut mult haz, dar trebuie să știm cu toții, suntem vremelnici pe această lume. Eu personal vă doresc și dumneavoastră și cetățenilor din comuna Lespes să nu aveți nevoie de intervenția pompierilor și a echipamentelor din dotare, dar este foarte important ca ele să existe în situații de acest fel de fericite. Îl felicit pe domnul primar și echipa de la administrația locală pentru multele proiecte realizate în comună și pentru cele care urmează. Noi am avut o discuție, am punctat proiectele acestea și pe Planul Național Angel Salini și pe Planul Național de Redresare și Reziliență și pe GAL. Înțeleg că sunt foarte multe proiecte în lucru pentru comunitate. Vă doresc succes. Doresc succes și echipei de pompieri profesioniste din cadrul acestei remize. Multă sănătate tuturor și să ne apere Dumnezeu de foc și de calamități. Inspectoratul pentru situații de urgență Iași a oferit o plachetă de recunoștință primăriei Lespes și serviciului voluntar pentru activitatea și rezultatele obținute. Aceasta a fost oferită de colonelul Marian Sergiu, șeful centrului operațional Iași. Să fim nevoie de toate de urgență la un asemenea moment. Suntem în cea mai tare remită de pompieri din întregul județ și în conducă suntem lângă cei mai tare cel mai tare serviciu voluntar din județul Iași. Am vrut să contribuim la acest moment cu încă o cărănică, în semn de respect pentru rezultatele de-a lungul celor 5 ani, și citesc 2014, 2016, 2017, 2018 și 2022, serviciul Lespes au fost și sunt campion național la concursurile serviciilor voluntare pentru situații de urgență. Noi ne-am făcut cinste, ne-am regrezat și pe noi și sunt la toate de inima noastră.
Odată cu recepția acestui obiectiv, a cărei valoare este de aproximativ 695.000 de lei, primăria Lespe se poate bucura de cel mai modern centru de intervenții, așa cum o aprecia reprezentanții ISU Iași. La nivelul primăriei, acest serviciu are astăzi 6 angajați, din care 4 conducători de autospecială, care asigură non-stop intervenția la incendii în sprijinul celor de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență Iași. Toaletările copacilor, în vederea asigurării unui iluminat public corect și a unui trafic rutier și pietonal în siguranță, nu constituie o încălcare a legii. Cel puțin asta au constatat inspectorii gărzii de mediu, care au fost sesizați de consilierul Sorin Olariu în legătură cu lucrările de toaletare ce au avut loc în zona centrală a municipiului Pașcani. Marius Pintilie, primarul municipiului, a explicat că inspectorii gărzii de mediu au venit în control la Pașcani în urma unei sesizări făcute de un consilier local. Aceștia au mers pe străzile Ștefan cel Mare și Grădiniței, unde au constatat că lucrările de toaletare a copacilor au fost făcute fără abateri de la legislație. Ieri am avut un control de la Garda de Mediu în urma unor sesizări făcute de un domn consilier local. Nici nu cred că mai are rost să pomenim numele, că toată lumea știe cine face reclamații. Mă bucur că au venit cei de la Garda de Mediu, mă bucur că au văzut ce am făcut. Nu au fost să zicem lucruri care pot fi constituie abateri sau sancțiuni. Le-am arătat cum am toaletat copacii din zona centrală și, bineînțeles, ieri fiind cu toaletări în zona străzii Grădiniței, ne-am invitat chiar să vină și pe strada Grădiniței să vadă despre ce este vorba, ca să nu fie urme de îndoială. Facem toaletări pentru a asigura iluminatul public, traficul pietonal și rutier. Deci asta facem. Ca să avem iluminat public care să aibă efect, asta înseamnă că copacii trebuie curățați până la o înălțime în funcție de zona în care este pus copacul. Dacă este pe un aliniament de stradă unde avem trafic de camioane, asta înseamnă că trebuie să depășească 4,5 metri. Dacă este în zona unui bloc, atunci înălțimea la care se curăță tulpina copacului poate fi la 2,5 metri, 3 metri. În felul ăsta se păstrează și mai multă curățenie, iar toți pășcănenii sper că, adică sunt convins că își doresc mai multă curățenie în oraș. Reamintim că în mediul online, mai multe persoane au acuzat că toaletarea copacilor de pe străzile amintite se face cu încălcarea legii. Până acum, inspectorii gărzii de mediu au amendat de mai multe ori municipalitatea în cazul tăierii unor arbori, deoarece lucrările fuseseră făcute fără notificarea Agenției pentru Protecția Mediului Iași. Căminul cultural din Comuna Moțca a găzduit ieri o dezbatere publică privind proiectul A8 pentru emiterea acordului de mediu pe sectorul Leghi în Târgu Neamț, Moțca. Au participat reprezentanți ai instituțiilor implicate în derularea proiectului. În sală au fost și reprezentanți ai celor 3 asociații civile, Mișcarea pentru Dezvoltarea Moldovei, Împreună pentru A8 și Moldova Vrea Autostradă. De asemenea, au participat prefectul județului Bogdan Cojocaru, primarul din Moțca Constantin Sieroja Hobincă, Cătălin Urtoi, consilier Ministerul Transporturilor, cei de la Agenția pentru Protecția Mediului Iași, Compania Națională de Administrare a Infrastructurii Rutiere, consultant și proiectant pe acest proiect. Numele meu este Dana Pernanu, sunt directorul executiv al Agenției pentru Protecția Mediului Iași și sunt astăzi aici în calitate de coordonator al dezbaterii publice în cadrul proiectului, în cadrul procedurii de obținere a acordului de mediu pentru a treia autostrăzii A8 pe care aș trece cu toții. Secțiunea 3 de la Leghin până la Moțca o participă și pe raza județului Iași. Asta este și motivul pentru care facem astăzi dezbaterea publică aici. Vă mulțumesc pentru participare, mulțumim domnului primar pentru disponibilitate. Salut prezența aici a domnului senator Marcel Popa, a domnului prefect Dan Cojocaru, a domnului consilier din Ministerul Transporturilor, domnul Urtoi, a tuturor celor prezenți, reprezentanți ai asociațiilor civice. Cer scuze dacă nu-i cunosc pe toți, procedura este derulată de către Agenția pentru Protecția Mediului Neamț, pentru că acolo e cea mai mare parte a proiectului și atunci noi am lucrat mai puțin. Îmi cer scuze pentru cei pe care nu i-am... S-a scris pune mâine. Da, exact. Și am să vă rog chiar să vă prezentați la momentul așa, la momentul oportun. Vă spuneam, dezbaterea publică este o etapă obligatorie în cadrul proiectelor de mediu cu procedură completă. Scopul principal este aceea, pe de o parte, de a informa pe cei interesați asupra proiectului și asupra impactului
pe care acesta îl poate avea asupra componentelor de mediu și, pe de altă parte, posibilitatea celor prezenți de a pune întrebări, de a cere clarificări sau a face observații vis-a-vis de impactul pe care un astfel de proiect poate avea asupra mediului. Sectorul LEG în Târgu Neamț-Moțca reprezintă o lungime de aproximativ 30 de kilometri pe administrativul comune Moțca, urmând a acoperi o distanță de 600 de metri. Cei prezenți au anunțat care sunt punctele principale ale obiectivului. De asemenea, a fost anunțat că proiectul tehnic și execuția vor fi scoase la licitație în 2023. Valoarea acestui tronson este estimată la 1,7 miliarde de lei, adică aproximativ 370 de milioane de euro, bani urmând a fi trași prin PNRR. Ionuț Urecheatu este numele meu, sunt coordonatorul acestui proiect din partea CNI. O să vă fac o scurtă prezentare a acestei autostrăzi. Probabil majoritatea dintre dumneavoastră cunoașteți faptul că se află în implementare acest contract, faza de studiu de fezabilitate. În contextul PNRR, de asemenea, probabil cunoașteți majoritatea dintre dumneavoastră că acest proiect a fost împărțit în trei secțiuni, două dintre ele obținând și finanțare pentru execuție în cadrul PNRR. La acest moment, așa cum a spus și doamna director, ne aflăm la dezbaterea publică pentru secțiunea 3, secțiunea cuprinsă între Leghin și Târgu Neamț, secțiune ce are aproximativ 30 de kilometri, 29,9 mai exact. O să vă dau câteva informații cu privire la costuri și cu privire la stadiu și la calendarul viitor pentru acest proiect, să vă faceți o idee cam cât ar mai dura până la execuția propriu-zisă. Această secțiune, așa cum am spus, are aproape 30 de kilometri și din estimările de la acest moment, valoarea de execuție ar fi undeva la 1,7 miliarde de lei, echivalentul la 370 de milioane de euro. Ca și stadiu actual, ne aflăm la etapa de obținere a acordului de mediu. După ce vom parcurge aceste dezbateri, practic ajungem cât mai aproape de obținerea acordului de mediu final, implicit finalizarea documentației de proiectare pentru studiul de fezabilitate. După parcurgerea acestei etape, documentația va fi aprobată, va parcurge toate etapele, va fi aprobată de către guvern și după noi sperăm și ne-am impus ca și companie să lansăm pentru proiectare și execuție, proiect tehnic și execuție, undeva în luna decembrie. O nouă pagină de Facebook cu numele Primăria Municipiului Pașcani, compartimentul de ecarisaj, a fost creată de instituție, prin intermediul cărei administrația locală dorește să țină la curent cetățenii cu privire la activitățile de ecarisaj. Sterilizează, adoptă și nu abandona, este mesajul promovat de administrația locală pe această pagină, idee susținută de asemenea și de primarul Marius Pintilie în conferința de presă de astăzi de la sediul administrației locale. Avem o pagină nouă de Facebook a Primăriei Municipiului Pașcani, cu secțiunea biroul de ecarisaj. Am făcut acest lucru pentru că aș vrea ca să vadă pășcănenii că se lucrează la acest serviciu de ecarisaj nu suficient de bine. În continuare avem câini, să zicem, comunitari care sunt pe străzile Pașcanului, dar pe lângă activitatea de prindere, eu invit pe toți pășcănenii și o să încercăm cu această pagină de Facebook să sensibilizăm pășcănenii în așa fel încât ei să înțeleagă că trebuie să sterilizeze animalele pe care le au în proprietate, să ne semnaleze acolo unde sunt probleme apropo de câini comunitari pe stradă și, dacă se poate, bineînțeles, să adopte un cățel. Se prind zilnic câini de pe străzile municipiului Pașcani. Din păcate, situația de la adăpost este destul de gravă. Suntem aglomerați acolo. Anticipez că o să avem o problemă în perioada următoare. Trebuie să găsim o soluție, așa că invit pe toată lumea să adopte căței. Reamintim că Primăria Pașcani, în colaborare cu un ONG, demarează o campanie de sterilizare gratuită a animalelor de companie, ce va avea loc sâmbătă, 3 septembrie. Astfel, cetățenii care doresc ca patrupedele lor să beneficieze de sterilizare, trebuie să facă o programare la numărul de telefon 0785-289-002. Deținătorii trebuie să aibă la momentul respectiv o copie după cartea de identitate. În ziua sterilizării, animalele nu trebuie să fie hrănite. Sterilizarea este extrem de importantă, fiind singura soluție care poate împiedica înmulțirea necontrolată a animalelor de companie.
Reprezentanții administrației locale au prezentat astăzi stadiul lucrărilor de la Palatul Cantacuzino. În cadrul conferinței săptămânale de presă de la sediul administrației locale a fost prezent primarul Marius Pintilie și administratorul public Claudiu Bodoașcă. Aceștia au anunțat că miercuri 24 august a avut loc o vizită în teren a reprezentantului ADR Nord-Est la Palatul Cantacuzino, obiectiv finanțat din fonduri europene. Lucrările sunt în grafic, implementarea proiectului a ajuns la peste 32%, însă o problemă este legată de achiziția de dotări și tot ceea ce înseamnă funcționarea muzeului. A avut loc ieri a patra vizită în teren a celor de la ADR Nord-Est. Așa cum se obișnuiește după fiecare vizită să facem un raport. În raport se stipulează că lucrările de construcție sunt în grafic și implementarea proiectului a ajuns la 32%, peste 32%. Singurul lucru menționat negativ, ca să spunem așa, este faptul că suntem în întârziere în ceea ce înseamnă achiziția de dotări și tot ce implică funcționarea viitorului muzeu. Suntem obligați ca în perioada următoare să recuperăm acest decalaj. Sunt convins că vom reuși și astfel la 2023 în decembrie vom avea un muzeu al Pașcanului în Palatul Cantacuzino Pașcanu reabilitat. Primarul Marius Pintilie a declarat că a dat această sarcină de rezolvare a problemei legate de muzeu specialiștilor din compartimente, însă nu au găsit o soluție. După restaurare, administrația locală dorește introducerea Palatului Cantacuzino-Pașcanu în circuitul turistic, iar alături de el vor fi și alte obiective pentru ca municipiul să existe oportunități de vizitare. Trebuie să facem un contract cu niște specialiști, să facem aceste, să zicem, acreditări ale muzeului, înființare și acreditare, iar acreditarea implică plan tematic, expozițional, mai multe chestiuni care țin de specificul activității de muzeu. Am dat în sarcină către compartimente să facă, din păcate, n-au găsit o soluție până acum, o să încercăm să ne ocupăm personal de subiectul ăsta. Ce mai important e că suntem în întârziere cu ceea ce înseamnă achiziția de dotări și digitizare, hologramă, deci sunt lucruri care durează și ar trebui să știm cum vom dori să arate muzeul. Cum trebuie, aveți un muzeograf acolo? Lucrează? Păi se lucrează acum. N-ați văzut? Așa de bine lucrează? De câteva luni, eu știu. Ce să facem? Aveam varianta să nu fim transparenți, să spunem că totul e perfect. La Palatul Cantacuzino sunt lucruri bune și lucruri rele. Lucruri bune sunt că construcția merge în grafic, suntem peste 30% cu lucrările acolo din programul de construire, trebuie să pregătim și aceste chestiuni care țin de ce se întâmplă în interior odată terminată construcția. Da, o să o rezolvăm. Asta este situația. Ce să facem? Proiectul prevede restaurarea clădirii principale a unui corp anexă, precum și amenajări specifice pentru punerea valoare a unor vestigii istorice și refacerea terenului aferent de circa 7.000 de metri pătrați. Palatul, fost conac boieresc, a fost naționalizat în perioada comunistă și după 1990 a găzduit Palatul Copiilor. În 2011 a fost retrocedat moștenitorilor care, ulterior, au acceptat răscumpărarea obiectivului de către Primăria Pașcani pentru 180.000 de euro, bani care au fost plătiți în rate. Iubitorii filmelor de animație, indiferent de vârstă, dar mai ales copiii, sunt invitați vineri 26 august la o nouă proiecție în aer liber. Luca este un băițel simpatic, trăiește o vară de neuitat pe riviera italiană plină de gelato, paste și nenumărate plimbări pe scuter. Evenimentul va avea loc începând cu ora 20:30 în piațeta primăriei municipiului Pașcani. Intrarea este liberă. Menționăm că în ultimele săptămâni, în fiecare zi de vineri, a avut loc câte o proiecție de film în aer liber în diferite zone din municipiu. Evenimentul este organizat de primăria municipiului Pașcani. Anunțăm că mâine seară filmul este la 8:30, sunt unica mai devreme și cu ocazie. Unde este? Pe ce locație? Aici, în fața primăriei, dar este la 8:30, nu 9, așa cum obișnuim. Da, deci 8:30 în fața catedralei. Da. Patru fanfare vor susține un concert live vineri 2 septembrie. Evenimentul va avea loc în fața Casei de Cultură Mihai Sădomeanu din Pașcani, începând cu ora 16:30. Organizatorii promit un spectacol de imagine și de muzică live. Cele patru fanfare au în componență instrumentiști de toate vârstele. Trubadure, Casei de Cultură Municipale, cu Michia Tomei, dirijor și coordonator al acestui eveniment, fanfara Dolhasca, coordonator Ionel Aghiniței, fanfara Păstrăvărie Hălăucești, coordonator Mihai Mușoru și fanfara Dor Corlățean din Botoșani, coordonator Midica Ștefan. Spectacolul va fi precedat de o defilare pe traseul Casa de Cultură Mihai Sădomeanu, Poșta Deal. Evenimentul va fi prezentat de Samir Marcu.
Știrile Actualitate TV se încheie aici. Pentru informații de ultimă oră, intrați pe newspașcam.com și ascultați Radio News FM.